Amintirile noastre sunt, când eram mici, erau nunți care nu veneau, eram decât noi cu mireasa și plângea mireasa. Nu le mai luam banii pentru că n-aveau de unde să ne dea, că ne plăteau Nu din cred că a daruri. venit doar mireasa. Ba da. Au fost Mireasa, certuri. nașii. Ce, s-au certat mireasa cu generică? Nu, n-au venit n-au invitații. venit la masă. N-au venit. Nu cred! Da, n-au fost de acord. De multe ori n-au fost de acord părțile, știi? De multe ori de la chestiile astea se întâmplă. Nu sunt de acord sau vă ceartă între ei. Sau Deci voi v-ați dus dușmănie. lăutarii tot ce trebuia și a venit mirele, mireasa, Era mai au mulți venit ca ei. nașii și gata? Da, au fost câte 10 persoane într-un cor de 200 de persoane. 10 persoane. Păi și Maxim mai 20. ții un astfel de eveniment? Adică îi mai arde cuiva de Nu le lăutari? mai ardea, dar noi ce puteam să facem? Spuneam și noi plecăm să îi mai zăpăcim și noi mai rău? Nu, noi cântam. Dădeam drumul și cântam. Hai, lasă, domne, că asta e. Încercam să aducem un gram de bucurie în inimile lor. Dar ei, săraci, erau 5-5 la masă.